Are... Ce nu are? Nu are. A fost menționat. N-a fost. N-are, da. Ok. N-are motiv. Bine, 3 minute și Da. Propun să-l așteptăm pe domnul Doamne, dacă... Domnul a anunțat cu mine? Ok. Bun. Avem o solicitare de la domnul Iuroșu Moldoveanu, în calitate de președinte forța de tip Olveanca, în care solicită următoarele. Votul Consiliului Local cu privire la decizia de a nu declara închisă ședința de Consiliul Local până ce nu se epuizează dezbaterile pentru subiectele introduse la capitolul diverse din partea participanților. 2. Informare cu privire la statul de implementare al ajutorului pentru cazul social pentru numele Dr. Florian, consultat cu noi. Este vorba despre domnul cu ajutorul de urgență care a luat o casa. Și 3. Să solicit o decizie la nivelul Consiliului Local Olveanca cu privire la publicarea inventarului oficial al Comunei Olveanca pentru anul 2022, special un termen până la care se facă public inventarul Comunei Olveanca până la anul 2023. Okay. Cererea a fost depusă în data de 30, a luat număr de la registratură, comunicată cu urgență în ședința de astăzi. Și înțeleg că mai avem o solicitare de la Consiliul de Administrație al școlii. Aveți o solicitare sau doar la diverse discutări? La diverse avem foarte multe de făcute. Ok. Deci o să luați cuvântul la diverse să spuneți. Încă domnul Vali Ștefan? Ultima persoană din sală. Fiți sigur, ne puteți spune cum vorbiți ca să menționăm proces? Toma Marius. Toma Marius. Da. Da. Ok, cu scuzele de rigoare, dacă se poate să mai așteptăm doar 2 minute, după 2 minute o să începem cu votul pe procesul verbal. Așteptăm încă un consilier local care este sindicat. Bun. O să supun totuși la vot înregistrarea ședinței, ca să putem să mergem în continuare. Deci cine este pentru înregistrarea ședinței? Nu, doar consilierul local. Prima dată cu partea. Da, nicio problemă. Deci, se votează cu... uite și domnul Sebastian. O să scuze. Mai sunt două scaune de Nu, ok. Mai bine. Vreau să mă retrag în glorie. Păi atunci veniți să rămâneți pe Bun, deci să imagine, așa, să aveți post. Care sunt? Cine vrea mulțumesc. 9 pentru. Cine este împotrivă? Împotriva înregistrării? Cine se abține? Trebuie să avem ceva. Nu, domnul Ghița a votat Am votat, domnule. Bun, dacă trebuie, nu mă vedeți. Acum ați văzut? Nu am văzut... Păi, nu am văzut votul domnului Snavoveanu. A fost pentru. A votat. A votat. Și domnul Semene? Și domnul Semene a votat, doamna se abține, doamna Stan Sevasta. Ok, deci sunt 11 voturi. Nu, de fapt 11, 10 voturi
10, pentru că încă n-a ajuns. Doamna Silva e la abținere, da. Și așteptăm să vină și da. Ziua. Da. Mai avem un scaun. Aici, lista de prezență, că am funcționat cu la prezentat. Jos. Bun, acum că suntem cu toți prezenți, o să supun la vot procesul verbal al ședinței precedente. Cine este pentru votul cu privire la procesul verbal pentru ședința precedentă? Da, a fost în listă la proces. Cu majoritate. Cu majoritate. 12. Avem ordinea de zi. Avem ordinea de zi un singur proiect. O să întreb în sală dacă mai există și alte proiecte pentru suplimentarea ordinii de zi. Dacă nu sunt, am eu 3 propuneri. Prima propunere este cu privire la votarea unui viceprimar în baza articolului 163 aliniatul 3. Poate un consilier cu atribuțiuni de viceprimar. Da, domnul consilier, privind delegarea unui consilier local care să îndeplinească temporar atribuțiile viceprimarului, așa este și regulat. Așa e, corect. Exact. Deci asta e vorba. Prevederea acestea le găsiți la articolul 163 aliniatul 3. Al doilea proiect de hotărâre este pentru demiterea actualului viceprimar. Și al treilea proiect de hotărâre este pentru... Nu, asta este cel pe care ați menționat Da, și asta al treilea proiect de hotărâre este pentru constituirea Comisiei Locale de Ordine Publică și, bineînțeles, adoptarea regulamentului de organizare și funcționare pentru aceasta. O să, dacă mai sunt și alte proiecte pe ordinea de zi, o să supun la vot ordinea de zi modificată. Cine este pentru? Da? Da. S-a adoptat ordinea de zi modificată. Eu am verificat, într-adevăr, și dispozitivul 135 cu privire la suplimentarea ordinii de zi, care face mențiunea că se aprobă numai pentru probleme urgente cu majoritate simplă. Nu voi aprecia asupra urgenței, pentru că m-am verificat și eu în literatura de specialitate și se pune accent foarte mare, mai degrabă pe majoritatea consilierilor care votează suplimentarea ordinii de zi. Eu neavând cum să mă opun sau să nu avizez proiectele de hotărâre. Aș vrea să, înainte de asta, să se exprime sau să ne exprimăm la momentul ăla pentru a defini o formalitate până la urmă avizele pentru noile proiecte care au intrat pe ordinea de zi. Avizele de la ce? Da, trebuie să spunem, să continuăm votul pentru 8 și în continuare dați până la capăt. Cine se abține și împotrivă, ca să consemnăm. Sigur că da. Da? Voturi împotrivă? Pentru ce? Pentru ordinea de zi la acest subiect. Ordinea de zi suplimentată sau punctul de... Suplimentată. Ordinea de zi suplimentată. Ok, deci 3 voturi împotrivă. Mă abțin. 2 voturi împotrivă și o abținere.
Și mai lipsește un vot. Doamna Silvasta, vă abțineți sau votați? Abține. Vă abțineți, ok. Deci, Două abțineri. bun. Păi atunci o să dau citire primului proiect de hotărâre. Este vorba despre acel proiect care a avut un vot de în Consiliul Local privind drumul de la Nord, care în varianta rezultatelor urma consultării cu cetățenii am decis să oferim și o alternativă prin casetarea unui canal de irigații a la NIF, bineînțeles după intubare, care face legătură între strada Ficusului cu strada Independenței și astfel s-ar putea ajunge pe la sud înspre strada Institutului, respectiv la DN1, unde iarăși există un alt proiect al Ministerului Transportului pentru a face acolo o serie de pasaje care ar permite inclusiv intrarea în Corbeanca prin acel punct. O să dau citire hotărârii. Se aprobă demararea proiectării pentru reabilitarea unui drum de interes local destinat circulației rutiere și pedonale pe ruta D181, strada Școlii, strada Batală, strada Hectarului, strada Bezii, strada Ficusului, strada Biserica Sfântă Ocăință cu variantă pe strada Independenței, strada 3 Lacuri, strada Prelungirea Electricelor, strada Institutului, conform anexei 1, care face parte integrantă de Sunt întrebări aici legate de acest proiect? Vă fac cunoscut că avizele Comisiei numărul 1 este pozitiv și Comisia numărul 3, care a avut implicarea asupra acestui proiect de hotărâre, tot pozitiv este. Domnul președinte, dacă permiteți, include și vreun amendament privind strada Institutului? În ce sens? Hotărâre, în sensul de a face un sens unic acolo? Nu, este vorba doar de proiectarea acestui drum. Bineînțeles că noi, în cursul consultării cu cetățenii, am luat la cunoștință că, din păcate, aplicația Waze dă ca alternativă celor aflați pe DN1 în dreptul pasarelei de la Balotești, ca alternativă să intre pe strada Institutului, care ține de Balotești, și să continue pe strada Institutului, care ține de Corbeanca, și astfel aglomerează atât strada Institutului, cât și mai departe strada Unirii și strada Balanței. Iar aici, bineînțeles, sfatul nostru către primar sau viceprimarul cu atribuții de primar este să solicite la Poliția Rutieră instalarea unui semn de circulație de interzis cu excepția riveranilor, care să fie montat la începutul străzii, secțiunii de stradă Independenței, care din sensul dinspre Balotești spre Corbeanca. Dar asta o menționăm în procesul verbal ca mențiune. Dacă îmi permite, domnul președinte, aș vrea să spun și eu punctul meu de vedere. Aș vrea să se noteze acest aspect. Acest proiect pe care dumneavoastră l-ați inițiat este un proiect mai vechi, deja demarat de domnul primar Anton. Un sfert din tronsonul de drum este asfaltat, restul până la limita, granița cu Ficusului, fiind pietruit. Ieri am purtat discuții și cu administrația din Balotești, care împreună vom asfalta, vom demara procedurile și vom realiza acest drum încă din primăverii, Balta Albă, respectiv zona Ficusului și zona Balotești. Ne puteți preciza hotărârea de Consiliul Local care face obiectul acestui proiect? O să le verificăm și... Nu că nu putem, trebuie să le verific. Păi eu m-am întrebat să caute respectiva hotărâre. Nu preferiți acest proiect. Înseamnă că nu puteți. Păi nu că nu putem. Este un proiect demarat deja. Strada Balta are asfalt. De Consiliul Local. Pentru acest proiect meu de vedere, ruta alternativă este direct spre DN1, jos la Săștii, că a fost ambulanță. Nu din mandatul trecut. Între Bălți, Bodeț, Institutului. Este o zonă mult mai ușor de realizat și mult mai ok pentru locuitori și pentru locuitorii. Deci tratează doar o parte dintre actualul proiect, care găsește și o variantă pe la Eu v-am spus punctul meu de vedere. Să duc până la capăt și vom implementa. Mulțumesc. Consiliul Local Corbeanca a mai adoptat o astfel de hotărâre
Există un contract de asociere între Consiliul Județean și Consiliul Local, adoptat printr-o hotărâre de Consiliu, privind asfaltarea celor două străzi, Balta, Apă și Mărgăritatea. În ce dată a fost... Nu știu, nu cu două hotărâri. Domnul Gheță, vă rog frumos, aveți cuvântul. Prin 2008, 2010, 2012, 2014... O să verificăm, domnul consilier. Nu știu dacă dumneavoastră ați făcut acel proiect, dar am văzut că nu e prevăzute piste de biciclete. Dacă nu Dumneavoastră erați cu pistele. Sigur, nu sunt prevăzute la acest moment piste de biciclete. Bineînțeles, în momentul în care se trece la partea de documentare tehnică, poate să fie și acest lucru luat în calcul. În funcție de măsurătorile de pe teren, să vedem ce permite... Vedeți că sunt 8 metri maxim. Da, tocmai asta eu nu știu câți metri. Mulțumesc, gata, mulțumesc. Probabil că noastră l-ați măsurat. Nu, la vârsta mea nu trebuie să fac. Domnul președinte, Dacă nu mai sunt și alte... Domnul Znavoveanu, care e situația cu semnul acesta rutier, că oamenii se plâng că nu mai pot să iasă din... O să discutăm la diverse, dacă se poate, aș vrea să trec pe acest proiect să votăm, după care la diverse reluăm în detaliu chestiunea semnului de circulație. Dacă nu mai sunt și alte chestiuni, am să supun la fost acest prim proiect. Cine este pentru? Mă abțin că nu sunt piste de biciclete. 10. Cine este împotrivă? Și merge cu bicicleta. Împotrivă? Cine se abține? Eu. 2 abține. Vă mulțumesc. O să trecem la al doilea proiect, cel care a fost introdus pe ordinea de zi. Este vorba de un proiect de hotărâre care are la bază dispoziția articolului 163, aliniatul 1, 2 și 3 din Codul Administrativ. Articolul 1 se deleagă doamna consilier local în cadrul Consiliului Local Corbeanca să îndeplinească temporar atribuțiile viceprimarului Comunei Corbeanca cu respectarea drepturilor și obligațiilor corespunzătoare funcției. Articolul 2. Pe perioada exercitării funcției de viceprimar, Consiliul Local delegat la articolul 1 din prezenta hotărâre beneficiază de o unică indemnizație lunară egală cu cea a funcției de viceprimar. Bun. Este un proiect care, bineînțeles, nu are numele respectivului consilier local, de aceea o să vă rog să faceți propuneri. O să încep eu cu prima propunere. Eu propun pe doamna Sebasta Stan. Mai sunt și alte propuneri? Verificând codul administrativ, votul este la vedere. Nu este prevăzut nicăieri că va fi făcut ca la alegerea viceprimarului prin vot secret. Motiv pentru care, față de acest proiect de hotărâre, n-am alte lucruri de făcut cu toate. Doar că Consiliul Local va putea, oricând, hotărâ retragerea delegării acestui consilier local care îndeplinește temporar atribuțiile viceprimarului desemnat în condițiile alin 3, înainte de încetarea statului de la aliantul 1, adică atunci când încetează interdicția primarului de a exercita funcția de exact, da. Bun, avizele de la comisii, mă rog, da. Nu sunt, dar putem să ne consultăm acum pentru comisia pe care o reprezint, comisia atribuții pe acest segment, nu știu ce poate comisia Păi aș fi și eu aș zice că toate comisiile ar trebui să-și Bun, avizul comisiei voastre care ar fi, dacă Comisia numărul 2. Pentru. La Comisia 3, mai voiam să fac aviz pozitiv la Comisia 3. Ok. Și la Comisia 2, dacă se poate. Comisie, eu nu am lipsit și de ce pot să dau la o comisie în care
Eu nu pot să mă exprim. Nu problemă, aveți 3 oameni prezenți. Aveți 3 oameni prezenți, asta înseamnă că aveți o majoritate. Nu obțin. Asta vă abțineți pentru comisia. Păi nu, e o abținere a unui membru și 2 membri care sunt prezenți sunt pentru. Deci, comisia 2 este pentru. Poți să mai faci o propunere? Propunere în legătură cu suplimentarea ordinii de zi? Nu. Propunere în legătură cu... Un consilier care poate îndeplini atribuțiile. Sigur că da. Domnul Semen. Am înțeles. S-a notat. Eu o să supun la vot în ordinea propunerilor. Cine este pentru delegarea doamnei Sevasta Stan, consilier local, cadrul Consiliul Local Corbeanca, ca aceasta să îndeplinească temporar atribuțiile viceprimarului Comunei Corbeanca? Cine este pentru? Eu sunt pentru dacă nu mă afectează. Nu afectează. Păi să-ți verificați în Asta vreau să spun. punctul de vedere al doamnei Sevasta. Am înțeles. Deci, sunt 9 voturi pentru. 9 voturi pentru. Doamna Sevasta Stan. Doamne, aveți la dispoziție 15 zile să optați între funcția de viceprimar sau de învățător sau profesor. În 15 zile trebuie să votăți. Nu. Ok, s-a notat, doamna Sevasta Stan. Cine este împotriva acestei limite? Cine se abține? Deci, 3 abține. Bun, în condițiile în care proiectul de hotărâre a fost adoptat cu 9 voturi pentru, cu mențiunea doamnei consilier Sevasta, a doua propunere nu mai poate fi supusă votului. Cine a întrebat de ce? Ca să-i răspund, dacă... Nu mai recunoaște nimeni. I s-a părut domnul secretar. Al 3-lea proiect, introdus pe ordinea de zi. O să-i dau citire. Articolul 1 se aprobă eliberarea din funcția de viceprimar al Comunei Corbeanca, județul Ilfov, al domnului Adrian Stancoveanu. Prin grija secretarului general al Comisiei Corbeanca, aveți capătul să pună instituției prefectului județului Ilfov. Important la acest proiect de hotărâre este expunerea de motive și am să dau citire pe scurt din expunerea de motive. Așa. Potrivit articolul 152 din Codul Administrativ cu privire la rolul, numirea și eliberarea din funcția viceprimarului, la aliniatul 5, eliberarea din funcția viceprimarului se poate face cu Consiliul Local prin hotărâre adoptată cu vot secret. Cu vot secret. Dacă se poate să mă lăsați să citesc o vorbiță și după aia răspund orice cărora dintre voi. Prin vot secret, cu majoritatea a 2/3 numărul consilierilor locale în funcție, la propunerea temeinic motivată a unei treimi din consilierii locale în funcție. Atât din contextul, din textul codului administrativ, cât și din situația prezentă, nu ne aflăm în ultimele 6 luni ale mandatului Consiliului Local, fapt ce ar face eliberarea din funcție ilegală. Raportat la atribuțiile viceprimarului și primarului, prin preluarea acestor atribuții evidențiate de codul administrativ, constatăm neîndeplinirea ori îndeplinirea defectuoasă a acestora prin raportare directă la interesele cetățenilor aluate Corbeanca. Menționăm că viceprimarul deține această funcție din 2020, iar până în prezent ar fi trebuit să se familiarizeze cu tehnicile administrative în vederea exercitării mandatului, ceea ce ar fi oferit și un avantaj la preluarea atribuțiilor de primar, însă acest lucru nu s-a întâmplat. Propunerea noastră motivată pentru eliberarea din funcția viceprimarului a domnului Adrian Stancoveanu este susținută de acțiunile sau inacțiunile exemplificate după cum urmează.
Lipsa de implicare și nedispunerea măsurilor concrete în privința contractelor de concesiune și problematica dispensarului comunal, fapt ce aduce prejudicii atât la bugetul local prin neîncasarea redevenței la valoarea corect rezultată în urma evaluărilor la experților la NEPAR, dar și mai ales prejudiciilor locuitorilor comunii Corbeanca, care nu pot dispune de organizarea unui centru de permanență în clădirea deținută de primărie. 2. Nepunerea în aplicare a hotărârii de Consiliul Local Corbeanca. Astăzi constatăm neinițierea procedurilor de achiziții nici înainte, nici după semnarea contractului pentru proiectul dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale ale unităților de învățământ pe Universitatea din Comuna Corbeanca. Neinițierea procedurilor de achiziție pentru repararea, reabilitarea străzilor, Floarea Soarelui, radarului Area Veronica Conacului, Podul Înalt, Mediere. Neinițierea procedurilor de achiziție sistem videoconferință care permite respectarea prevederilor de regulament și organizare a Consiliului Local. Neinițierea procedurilor de achiziție pentru platformă colaborativă ca funcționarii primăriei și Consiliul Local să aibă un instrument de lucru colaborativ. Neinițierea procedurilor de achiziție pentru sistem de gestiune digitalizată în casări salubritate pentru evidență clară a rentabilității acestui serviciu internalizat. Neinițierea procedurilor de achiziții pentru legislatura electronică, pentru asigurarea cât mai ușor accesului la serviciile oferite de primărie, dar și pentru asigurarea conformității cu legea activelor publice. Neinițierea procedurilor de achiziție pentru sistem de alarmă prevăzut cu senzori de camere de supraveghere, pentru siguranța primăriei și a unităților de învățământ. Interesul scăzut materializat prin neînțelegerea și incapacitatea derulării proiectelor cu finanțare din fonduri europene, conduc la ratarea condițiilor de rezultat pentru dezvoltarea pe termen mediu și lung a Ministerului UAT-ului în următoarele proiecte, înființarea infrastructurii preșcolare în Comuna Corbeanca, județul Ilfov, proiect de aproape 8 milioane de lei, înființarea infrastructurii școlare în Comuna Corbeanca, județul Ilfov, alt proiect în valoare de 36 de milioane de lei, dotarea unităților de învățământ din Comuna Corbeanca cu mobilier, echipamente și materiale didactice, 1,6 milioane. Și, bineînțeles, cel mai mare proiect, construirea și dezvoltarea unei rețele de școli pilot verzi în UAT Corbeanca, program finanțat prin PNRR cu 50 de milioane de lei. Proiect la care, de altfel, a declarat că a început expertiza tehnică și auditul energetic, care de fapt aceste servicii nu au fost achiziționate. Neputința gestionării atribuțiilor în inventariere prin măsuri concrete a patrimoniului bunurilor aparținând domeniului public și privat. Lipsa de reacție imediată ca urmare a raportului de audit public extern care a adresat o scrisoare managementului UAT, este vorba de Curtea de Conturi, urmarea audierii activității. Aceasta a evidențiat prin misiunea sa probleme cu influențe semnificative asupra activității generale a primăriei Comuna Corbeanca, după cum urmează. Și o să vă dau doar două exemple. Raportul are 30 de pagini, dar am reținut următoarele. Respectiv, deși în anul 2022 UATC Corbeanca a emis dispoziție de constituire a Comisiei în vederea inventarierii patrimoniului, entitatea nu a procedat conform prevederilor legale la inventarierea tuturor elementelor de natură, activelor, datoriilor și capitalelor proprii, respectiv la înregistrarea în contabilitatea OATC a rezultatelor inventarierii. Nu au fost inventariate activele necurente și activele curente ale entității. În acest sens, exemplificăm contul 231 active fixe în curs de execuție, al cărui sold la data de 31/12/2022 este în valoare de 65 de milioane de lei, care conține lucrări executate în baza unui contract încheiat între UATC Corbeanca și asocierea Delta ACM Drum Concept SRL, reprezentând active necurente, nefinalizate, nerecepționate până la data prezentei emisiuni de audit financiar, a căror execuție se desfășoară în perioada 2013-2022, pentru care nu au fost încheiate procese verbale de recepție la terminarea lucrărilor, procentele de realizare a investițiilor fiind cuprinse între 45 și 99%. Și încă una, la categoria de operații, bunuri și servicii, angajarea, lichidarea și plata de către entitatea auditată, adică de către UAT Corbeanca, a unor cheltuieli nelegale, în valoare totală de 1.984.000,
reprezentând servicii de amenajare și întreținere a spațiilor verzi către operatorul Transautoforbean. Plăți fără angajament legal, plăți pentru contravalarea servicii efectuate în afara periodicității de executare a lucrărilor menționate în caractere de sarcină anexă la contractul de delegare, plăți contravalarea servicii repetitive pe parcursul aceleiași zile sau eronat facturate pentru aceleași suprafețe de teren. Abatere prezentată pe RAB în anexa 1, de altfel o să facem public acest raport al Curții de Conturi. Neinițierea unor proiecte de hotărâre cu caracter urgent în buna desfășurare a activității administrației publice, respectiv aprobarea contractului de finanțare pentru constituirea de străzi prin programul Angersanii. Nefinalizarea prin întârzierea semnării contractelor de achiziție publică de bunuri și servicii necesare pentru buna desfășurare a activității după 31 aprilie 2023. Neinițierea în prezent a niciunei proceduri de achiziție publică, neîndeplinirea în tot sau în parte a recepționării ori constatării situațiilor de drumurilor publice, inițierea în rezolvarea petițiilor autorizației de construcție a acorduri prin nedispunerea de măsuri concrete față de funcționarii care nu își îndeplinesc atribuțiile de serviciu, audiențe formale fără finalizarea problematicii ridicate de cetățeni, ascunderea ori tergiversarea răspunderii chestiuni sesizate de cetățeni, ori autorități legale de câștigarea unor drepturi și facilități, a se vedea terenul primit în baza legii 15 pe 2003. Angajarea pe post de conducător auto la departamentul administrativ a domnului Cristi Vitan, care de fapt își desfășoară activitatea la o societate comercială, Valicom Protexil SRL, menținerea în cunoștință de cauza administratorului public al localității care nu îndeplinește condițiile prevăzute de codul administrativ privitoare la contractul de mandat, că acesta nu ocupă funcția prin concurs, neplata serviciilor pentru catastrul sistematizat, deși acest contract cu firma prestatoare obligă primăria la plata facturilor pentru activitățile prestate, deși a avut loc și ședință pentru rectificare bugetară în care s-au alocat fondurile necesare pentru aceste activități. Și nu în ultimul rând, neplata serviciilor prestate de Asociația Monumentele Născute, deși Consiliul Local a decis alocarea de fonduri pentru proiectul mediatizat Casa Fusina, amplasat în parcul comunei. După preluarea atribuțiilor de primar, s-a constatat o atitudine de neimplicare sau de prioritizare a deciziilor în funcție de interesele formațiilor politice din care face parte și nu în funcție de problemele cetățenești. Considerăm că sancționarea prin eliberarea din funcție este o măsură politică și totodată administrativă pentru rezolvarea problemelor urgente ale comunității. Dacă domnul viceprimar vizat dorește să completeze cu ceva. Domnul președinte, o să faceți public acest raport. Absolut, să facem public. Chestiuni extrem de grave. Știu, o să facem public. Dar ar fi important să fie făcut pe site-ul primăriei. E un element destul de important. Noi o să facem public unde avem acces, bineînțeles, va fi preluat și pe site-ul primăriei și deja administrației. Dacă nu sunt alte chestiuni care trebuie discutate, o să supun la vot acest proiect de hotărâre. Reamintesc că pentru ca acesta să treacă, spre o deosebire de celelalte proiecte care au nevoie de majoritate simplă, adică de 8 consilieri locali, aici este nevoie de o majoritate formată din 2/3 a consilierilor locali. Noi suntem 15, 2/3 înseamnă 10 consilieri. Prin urmare, supun la vot. Facem buletinele pentru că nu este vot cu mâinile sus, ci este vot secret. O să vedeți. Deci n-am înțeles, 2/3 din cei prezenți, nu-i așa? Nu, 2/3 din cei 15 consilieri. Adică 15 fără 6. Adică e vot secret, domnul
consilier și orice este posibil. Da. V-am contrazis cumva, nu? Deși secret nu. Dar până sunt gata buletine așa, spre deliciul tuturor, de ce s-a întârziat atât de mult aceste măsuri de înlocuire a vicelui? Totuși, se puteau face mai devreme, dacă era un pic... N-a trecut un an. Păi nu, acum știți și toată lumea e conștientă că sunt jocuri politice înainte de alegeri. Acum nu suntem copii. Da? Ce anume? Zic, n-ați vorbit sâmbătă. Nu, dacă vrei să știi că noi am avut o întâlnire și îți spun de ea, înainte de Crăciun. Da? Păi eu am întrebat și întreb în continuare. Întreb public, deschis, că nu avem niciun secret. Ok, am să vă răspund la parte că eu sunt inițiatorul acestui proiect. Apreciez. Încă de la preluarea acestor atribuții de primar, eu personal mi-am manifestat dorința de a-l ajuta pe actualul viceprimar să ducă la îndeplinire mandatul. Din păcate, după vreo 2 luni am constatat că acest lucru este imposibil, având în vedere faptul că recomandările mele erau ignorate. Am dat o șansă încă 6 luni de zile să vedem că există remediere acestei situații. Șansa aceasta a costat din diferitele abordări pe care le-am avut în cadrul ședinței de Consiliul Local și nu numai, prin care am încercat îndreptarea acestor acțiuni, respectiv punerea în practică a tuturor deciziilor Consiliului Local, pentru că asta este principalul motiv pentru care am solicitat demiterea, că practic nu a executat aceste hotărâri de Consiliul Local. Din păcate, anul a trecut, 2023 s-a încheiat, suntem în luna ianuarie, momentul la care am inițiat acest proiect, având în vedere că o eventuală amânare a lui ar fi putut să ne ducă în imposibilitatea demiterii, având în vedere că cu 6 luni înainte de stabilirea datei pentru alegerilor locale, viceprimarul nu mai poate fi demis. Așa este. Eu vreau să salut inițiativa în numele Partidului Forța Dreptei Corbeanca și apreciez. Este vorba de o alianță pentru europarlamentare, estimate domn. Poate sunteți într-o eroare, estimate domn viceprimar sau consilier ales, mai bine spus. Hai să-i zic ce fost. Așa. Ideea este că e de salutat inițiativa, doar că problema este că trebuia mult mai din timp și nu aștepta cu 6 luni înainte sau 7 luni înainte de alegeri. Deci e tardiv, nu? Este tardiv din punctul nostru de vedere. Da, deci practic veți primi un buletin de vot. Întrebarea de pe buletinul de vot este într-o parte da, într-o parte nu. Da, este pentru eliberarea din funcție a viceprimarului cu 2 opțiuni, da și nu. Doriți să introducem și abținere sau în ce cazul? Pe tot la contabilizează la și dumneavoastră o să încercuiască. Ok. Deci veți avea 2 opțiuni, da și nu, și încercuiți una dintre opțiuni. Opțiunea pe care o doriți, o încercuiți. Păi și ce votăm? Da sau nu? Păi scrie pe buletinul de vot, asta am zis. Dar putem să nu participăm? E opțiunea dumneavoastră, domnul. Aveți colegi care nu participă, deci puteți. Mulțumesc! Am întrebat, că nu sunt pregătit. Am timp. Aveți vreun stăpân, dacă întrebați, sunteți liberi, nu? Sunteți un om... Nu, e la Cotroceni. E pensionat. Ce puteți să se jos și în comun. Inclusiv cu postul. Cred că cu doamna Stața intrăm și noi într-o oarecare normalitate, având în vedere că au 4 consilieri, nu? La PMP. Plus primarul PMP, nu? Ești logic. Și viceprimarul. Rămâne de văzut. Da. Rămâne de văzut. Partidul Liberal. Tot ce s-a încercat.
Prost aici. Da, dar 3 de la PNP n-au venit? Nu, fiecare îl aduce și îl punem... Da, da, nu mai e secret față unul de celălalt. Da, ok, bun. Bun, ok, imediat vă explicăm. Vă explică domnul secretar. Nu o să nu ne dați. Nu ne dați. Nu. Noi temporar. Da. Aduceți... Am vrut opinie, da, la... Nu alegeți la toamnă. Adeverință medicală. Să menționăm că... Noi votăm la toamnă. Puneți-mă de motivat. Bun, aceasta este cutia, am cerut-o la Transauto, am întocmit-o așa, da? Procedați fiecare la... Da, bun, punem cutia aici și fiecare vine, spune opțiunea și pune votul aici. Sau în camera asta, ok. Lasă la vedere, domnul secretar. Exact. Hai să vreau să semnez eu primul. Păi vă spune rezultatul, nu mai numărați. Eu am făcut matematică în calul la Luminița. Au refuzat colectele, ca urmare nu se exprimă votul. Bun, păi atunci ce număr de decisiv? Vă rog, da, sigur. Vă conectați online și... Dar nu îmi spuneți că e unul nu acolo. Sergiu, dacă a fost tu să sun pe WhatsApp, să țineți legătura că mai avem un proiect de votat. Ca să votează la vedere. Votez am un proiect așa, nu? Scuze, cum? Nu, domnul consilier. 8 voturi... Pentru și unul împotrivă. Și unul... Consemnăm voturile. Să consemnăm și câți consilieri și-au exprimat votul. Da. Deci astea sunt toate voturile precedente și se voi păstra procesul verbal, da? Și voastră, Nu știu ce este. Bun, în aceste condiții, proiectul de hotărâre nu a fost adoptat. Trecem la următorul proiect. Da. Următorul proiect este pentru constituirea Comisiei Locale de Ordine Publică Decât asta te-ai interesat? a Comunei Corbeanca și de aprobarea regulamentului de organizare și funcționare a acesteia. Se aprobă constituirea Comisiei Locale de Ordine Publică a Comunei Corbeanca, organism cu rol consultativ. Comisia locală este formată conform prevederilor legii Poliției Locale din 6 membri, respectiv din primarul Comunei Corbeanca, șeful Serviciei Poliției Locale, secretarul general și 3 consilieri. 3 consilieri locali. Mă auzi? Într-o jumătate o să mă acolo, e bine? O să luăm și aici avizele. Dar pentru ce comisia asta mai există? Deci, E bine ce ți-am întâlnit. Este vorba de comisie pentru constituirea proiect pentru constituirea Comisiei Locale de Ordine Publică și pentru aprobarea regulamentului de organizare și funcționare. Legea Poliției Locale prevede obligativitatea oricărui UAT să aibă această comisie. Noi nu am făcut-o până acum. Adică am avut un vot la un moment dat pe alegerea membrilor,
Dar neadoptând și regulamentul asociat acestei comisii, ea nu s-a întrunit niciodată. Acum reparăm practic această greșeală prin acest proiect complet, care prevede pe de o parte alegerea celor 3 consilieri locali, pentru că primar știm cine este, șeful serviciului de poliția locală, mă rog, o să aflăm cine este, și secretarul general știm. Și regulamentul? Regulamentul este anexă la acest și dacă noi, aceasta este o suplimentare a ordinii de zi, cum dorești tu să votezi eu acel regulament? Eu propun ca să se amâne pentru ședința următoare. Am înțeles. Pentru simplu motiv că nu am acel regulament. Am înțeles. Comisia e simplu, că se votează... Am înțeles punctul nostru de vedere. Ordinea de zi s-a votat deja. Eu o să dau curs citirea acestui regulament. Bun. Avem o serie de dispoziții generale. O să vă scriptuiesc din el. Comisia Locală de Ordine Publică este un organism consultativ care emite avize cu caracter consultativ referitor la organizarea și funcționarea poliției, competențelor domeniilor de aplicare stipulate în legea 155 pe 2010. Componența Comisiei Locale de Ordine Publică este, așa cum v-am spus, formată din cei 6 membri, primar, șeful poliției locale, secretar general, 3 consilieri desemnați, care au fost desemnați în cadrul acestei ședințe. Atribuțiile Comisiei Locale de Ordine Publică. Aici, dacă se poate, să fiți un pic atenți, ca să știți ce face Comisia asta. Ce face este de altfel conform legii, nu aduce nimic nou. Deci e în lege prevăzut. La 7.1. Asigură cooperarea dintre instituțiile și serviciile publice cu atribuții în domeniul ordinii și siguranței publice la nivelul Comunei Corbeanca. Avizează proiectul regulamentului de organizare și funcționare a poliției locale. Elaborează proiectul planului de ordine și siguranță publică a Comunei Corbeanca, pe care îl actualizează anual. Analizează periodic activitățile de menținere a ordinii și siguranței publice la nivelul Comunei Corbeanca, face propuneri pentru soluționarea deficiențelor constatate și pentru prevenirea faptelor care afectează climatul social, evaluează cerințele specifice și face propuneri privind necesarul de personal al poliției locale, prezintă autorității deliberative rapoarte anuale asupra modului de îndeplinire a prevederilor planului de ordine și siguranță publică al Comunei Corbeanca, propune Consiliul Local al Comunei Corbeanca inițierea unor propuneri de hotărâri prin care să prevină faptele care afectează climatul social. În scopul organizării și funcționării eficiente a poliției locale, Comisia Locală de Ordine Publică îndeplinește următoarele atribuții. Propune spre dezbatere și aprobare Consiliului Local al Comunei Corbeanca măsurile necesare pentru buna funcționare a poliției locale și pentru încadrarea activității acesteia în normele și procedurile stabilite de unitatea administrativă teritorială. Analizează în condițiile legii împreună cu Consiliul Local Corbeanca activitatea poliției locale și stabilește măsuri de îmbunătățire a acesteia. Aș insista un pic aici asupra acestui punct, pentru că acesta m-a determinat să introduc cu urgență acest proiect de hotărâre. Pe data de 14 ianuarie am constatat împreună cu domnul consilier Costin Andrei că un semn de circulație a fost furat. Într-o primă fază am fost la Serviciul de Poliție Locală, am încercat să le pun în vedere, în baza unei hotărâri de Consiliul Local, că pe strada respectivă unde a fost securat semnul de circulație, Consiliul Local a decis că există o limită de 3,5 tone impusă și am solicitat agenților de acolo să constate că se găsesc contravenții care se petrec pe acel drum. Din păcate, agenții constatatori au refuzat să facă acest lucru. Prin urmare, am fost la Inspectoratul Județean de Poliție, unde am depus o plângere penală, care constată pe de o parte furtul acesta a semnului de circulație, cât și faptul că agenții constatatori nu au vrut să pună în aplicare o hotărâre a Consiliului Local care stabilea că pe respectiva stradă există acea limită de tonaj. Pe de altă parte, am solicitat Poliției Locale să ne pună la dispoziție, în calitate de consilier local și, bineînțeles, eu, făcând acea solicitare, eram și membru în această Comisie de Ordine Publică, așa cum a fost ea votată în hotărârea de Consiliu anterioară. Aceștia refuzând acest lucru, prin urmare, acest punct
7-10 analizează în condiții legii împreună cu Consiliul Local activitatea Poliției Locale, ne dă dreptul să accesăm și acest tip de înregistrări pentru a determina felul în care cei de la Poliția Locală își fac sau nu își fac treaba. Funcționarea Comisiei Locale de Ordine Publică se poate întruni ori de câte ori este necesar la inițiativa primarului sau unei treimi din consilierii locali. Mai sunt detaliate atribuțiile secretarului Comisiei Locale de Ordine Publică. Nu este vorba de secretarul general, este vorba de un secretar din aparatul administrativ care va îndeplini funcția de secretar a acestei comisii. Și cam atât. Restul prevederilor, mă rog, sunt niște dispoziții finale care se pun la orice document. Prezentul regulament de organizare și funcționare a Comisiei Locale de Ordine Publică a Comunei Cormea, care intră în vigoare de la data adoptării lui și poate fi modificat în cazul în care constatăm că este ceva inormal cu el, în cadrul unei alte ședințe de Consiliul Local. Dacă nu mai sunt și alte întrebări sau adăugiri, o să supun la vot după ce avem avizele. Avizul comisiei noastre este pozitiv, avizul comisiei numărul 3 nu l-am dat. Pozitiv. Nu, e vorba de... Da, deci e pozitiv. Avizul comisiei 3 e pozitiv. Comisia... Am obținut la suplimentar. Comisia 2... Da, l-am bucat. Că veneau de ordinea publică. Pozitiv. Bun. Atunci supun la vot mai întâi componența comisiei, respectiv cei 3 consilieri locali care vor face parte din această comisie locală. Și aici am o propunere, propun pe domnul Cutema, pe domnul Andrei și pe domnul Băjenaru. Dacă mai sunt și alte propuneri, deci asta este o propunere pentru componența celor 3. Mai sunt și alte propuneri? Bun, atunci supun la vot. Vă rog. Nu, ați spus să vă lăsăm pe dumneavoastră. Aveți o propunere sau nu? Nu. Deci, ok, supun la vot... Propunerea domnului consilier Apăteanu este pentru domnul Bejenaru. Domnul președinte, nu consilier, că e președinte de ședință. Vă rog eu frumos. Hai să ne respectăm. Este pentru domnul Bejenaru. Dacă nu mai există o altă propunere, supun la vot cine este de acord cu componența comisiei stabilită prin cei 3 consilieri. Cine este pentru? Ok, s-au auzit și Mareș din telefon. Deci sunt 8-9 voturi pentru. Cine este împotrivă? Ok. Cine se abține? 3 abține. Proiectul a fost adoptat. Mai departe. Bun. Mai departe avem... Trebuie să vă retrag. Domnul vice, dar stați un pic, că aveți și cetățeni aici care vă întrebă. Asta e mai important, cineva așteaptă la primărie decât discuțiile cu... Acum, serios. Extraordinar. Bună, domnul! Bun. E blocată comuna de trafic. Nu vezi că nu le interesează? Am vrut să ne informeze domnul viceprimar asupra startului de implementare a ajutorului pentru cazul social. În ședința precedentă amintesc că viceprimarul și-a luat angajamentul ca până la finalul acestei luni să acorde acel ajutor pentru acel locuitor al Comunei Corbeanca căruia i-a luat foc casa, respectiv e vorba de un domn care a pierdut tot, nu mai are de să doarmă. Se constată că domnul viceprimar a plecat. Din păcate nu am avut răspuns pentru domnul Florian Dobre și nici pentru inițiatorii acestei adrese.
Într-o ședință anterioară am aprobat ajutorul. Am aprobat ajutorul de principiu, dânsul trebuia să vină cu o propunere concretă, adică cu un proiect de hotărâre, nu am venit cu el. Da, din păcate nu are cine să răspundă, că nici domnul administrator nu mai este da. aici. Să vedem cum s-a implementat hotărârea, adică dacă s-a făcut procedura de achiziție, s-a operat banii. Banii sigur nu au fost virați pentru că domnul Dobre Florian m-a contactat și pe mine ieri și mi-a spus că nu am primit nimic. Sigur nu au fost virați bani. Domnul președinte, am o întrebare legată de acest comportament. Domnul Snagoveanu este consilier, cred că e mai mult adresată domnului secretar. Este consilier. Ședința nu s-a terminat. Nu există sancțiune pentru consilierii care nu participă la ședință. Da, din păcate nu există sancțiune. Există demiterea din postul de așa? Singura sancțiune este aceea de eliberare din funcție pentru motive bine întemeiate. Lucru pe care de altfel l-am încercat astăzi și din păcate nu l-am reușit. Eliberare din funcție de consilier sau din funcție de viceprimar? Viceprimar. Am înțeles. Da. Consilierul poate fi sancționat pentru lipsa de la ședință, nu pentru plecarea din sala de ședință. În mod repetat, neparticiparea la ședințe, într-adevăr. Se poate sesiza și pe linie, iertați-mă, pe linie politică și inclusiv cred că și la nivel Consiliul Județean și prefectură. Până la urmă și... Adică ar trebui făcute demersurile totuși, că altfel rămâne pe la agățate, așa. A spus aici să solicităm o decizie la nivel de Consiliul Local Corbeanca pentru inventarul oficial al comunei. Noi putem face o astfel de solicitare, dar cel mai înțelept ar fi să adresați o cerere la registrul, la registratură, pentru că viceprimarul cu atribuții de primar ar trebui să răspundă, să vă dea un răspuns aici. Noi nu suntem în posesia acestor informații. Dacă îmi permiteți pentru informare, am depus deja, este la registratură. O să vină pe Domnul răspuns, că și noi suntem interesați. Sincer, am vrut mai mult să demarăm cu ajutor cadrul Consiliului Local și să conștientizeze nevoia acestor evidențe până la urmă, ca să știm ce are comuna asta și ce nu are. Și noi am făcut o sesizare, o solicitare la acest demers. De-aia că îți pentru sprijinul tuturor ca să facem acest demers. Și aș mai face o referire. Dispoziției primarului, există o dispoziție de primar care a delegat ca președinte al Comisiei de Inventariere anuală să fie viceprimarul în funcție. La un moment dat această delegare a fost atribuită consilierului primarului, când a fost domnul Roșta. Ok, aici te bază, poate nu dă detalii. Păi da, dar nu are ce să ne spună acum, că a fost foarte scurt. Știe limba română, adică cred că poate să nu vorbim din străine. Suntem oameni, înțelegem, nu? Dar să știm și noi ce se întâmplă. Domnul secretar, deci a revenit la viceprimar. Și acum, calitatea de viceprimar o are doamna Sevasta. De astăzi. O are, dar atenție, doamna Sevasta nu a primit prin dispoziție nicio atribuție. Și nu avem nicio garanție că acest lucru se va întâmpla. Înseamnă că a fost doar un joc politic și rămâne buzele umflate pe românește. A fost un pas necesar care va duce la o serie de alte consecințe pe care veți avea ocazia să le vedeți public. Acum toată lumea știe că viceprimarul este înlocuitorul de drept al primarului în situații deosebite și alegerea de astăzi a unui consilier care să îndeplinească atribuții este tocmai în ajutorul viceprimarului, cu atribuții de primar. Dacă prin dispoziție însă va înțelege să delege anumite atribuții pentru a se descărca de așa, vom vedea și dispoziția va fi afișată. Bun. Mulțumesc mult pentru răspunsul. Vă rog, mai sunt cereri aici și o să le luăm... Da, ziceam să luăm pe cei prezenți în sală. Regulă. Păi sunt aici, revenire de la Consiliul
Consiliul Administrativ, da. Dar poate ne sumarizați un pic. Vă facem un sumar, că sunt niște chestii foarte importante care sunt din septembrie. Niște referate făcute, de exemplu, verificarea centralelor termice, care nu mai sunt făcute din 2018, care sunt vitale, zic eu, ca să ne ajungem la ProTV. Extinctoare, un referat în care avem nevoie de 4 extinctoare pentru fiecare școală și grădiniță, făcut conform legii, dar nu au fost băgate în seamă. Există o problemă cu instalația electrică la Corbeanca, se ard becurile, iau foc, adică iese fum din instalație și am vorbit în repetate rânduri, inclusiv cu domnul Adrian, viceprimar, cum vreți să-i spuneți, și Megapsin. Da. Ce să facem? Adică bun, sunt niște referate. ok, am înțeles. Sunt niște referate pentru care Consiliul Local trebuie să angajeze niște sume. La acest moment, la acest moment, în mod normal, viceprimarul ar fi trebuit să dea dispoziție departamentelor prin care să le ceară să îi spună care sunt cheltuielile pe care fiecare le are, tocmai pentru a constitui proiectul de buget. Domnul secretar, dacă referatele acestea sunt din septembrie, de ce nu au ajuns și la Comisia numărul 2 de învățământ? Imediat vreau să vă spun, ca să nu inducem totuși în eroare pe nimeni, revenirile sunt la niște adrese din a 11 a 2023. Singurul referat care este revenire la o adresă din 22 februarie 2023, restul sunt foarte recente. Adică bun, asta aveți copii acolo. Avem copii. Bun, rugămintea mea este să le înmânați președintelui de la Comisia de Resort. Cine este? Da, te rog. Acum, și să le aduceți spre cunoștință în prima ședință. Domnul consilier Semen, acestea au fost aduse de la registratură imediat în mapa de la Consiliul Local. Eu am înțeles. Eu vorbeam de cele din septembrie, că a zis doamna că sunt din septembrie unele. Sunt vreo 3 de septembrie. Eu am înțeles, dar la comisia noastră, ca să fi putut urgenta acest lucru, nu am primit nimic. Schimbați președinte de comisie. Bun, timpul nu este oricum Păi de ce? Înseamnă că nu face datoria, nu se informează, nu vă informează pe restul. a introduce aceste nu? Ori aveți oameni care fac treaba, ori care nu fac treaba. Dacă astea erau prezentate în comisie, poate puteam să urgentez anumite probleme. Dar din domnul președinte, stați o secundă, am venit eu personal acum 2 luni în urmă și am cerut materialele pe care le-am cerut în septembrie. Și am venit aici, eu personal, și le-am cerut. Și am venit cu un referat, doamna, și mi-a zis că da, se rezolvă. Acum 2 luni de zile am venit eu personal. Dar cel puțin la noi, în Comisia de Învățământ de care aparține, ar trebui să urgentăm puțin aceste lucruri. Nu a ajuns niciun referat de am venit cu acest referat aici, când a fost președinte. Ca să știe și domnul Cermin de scuze, ca să știe și domnul Semen, în anul 2023 a fost 0 lei execuție bugetară pe bugetul școlii Corbeanca din partea primăriei. 0 lei ați cheltuit dumneavoastră și cel care vă reprezintă domnul viceprimar, 0 lei au fost alocați. Dar din septembrie și până acum a fost din septembrie, de când se spune că sunt aceste referate, da, s-a făcut chiar 2, dacă nu mă înșel, 2 plăți. Nu pe bugetul, atenție mare, nu încurcați lucrurile, nu pe bugetul școlii. Dar dacă eu aveam habar de asta, îți spun că le băgam frumos, s-au făcut pe ăla. Cu recomandarea către domnul președinte de comisie să aveți o întâlnire la comisie în care să dezbateți tot ce ați prevăzut în aceste referate, tocmai pentru a ne asigura că toți membrii comisiei sunt informați, astfel încât în momentul în care se supune la vot bugetul pentru 2024 să putem prinde și aceste cheltuieli. O să mergem mai departe. Dacă tot se primesc la comisie, de ce nu fac inclusiv un necesar de materiale și să se plătească în mod urgent, adică să nu așteptăm bugetul pentru niște stingătoare, becuri și... Absolut, cheltuielile... Domnul președinte, vă spun și eu două cuvinte.
Deci să poți face cheltuieli 1 pe 12 pe fiecare lună până să face buget. Așa este, așa este, așa este. Mulțumim. Bun. Și ar putea să... Da, asta va fi decizia luată în comisia respectivă. Bun, mai avem o serie. Mai este tot de la școala Tamar. Ok, totul referat de necesitate. Din păcate, este neaprobat de către domnul Snacoveanu. Dar puteți să-i aduceți la cunoștință domnului Semen în ședință. E tot pentru școală. Tamar. Bun, haideți să discutăm un pic despre... Ok, deci avem o solicitare de la Asociația Liga Nordului, care ne anunță că primăria nu a respectat obligațiile legale de a aplica certificatele de urbanism și autorizațiile de construire emise și că în acest fel se încalcă dreptul legal de a lua act de emiterea acestor acte și că le vor contesta conform prevederilor legale. E vorba de autorizațiile și certificatele de urbanism pentru ultimele 2 fuzuri mari semnate. Am luat la cunoștință. Publicate toate, sunt obligați și lege. Am luat la cunoștință de aceste cel mai rău caz la vizier, dacă nu există. Cererea 1503 este de fapt același lucru, dar pentru celălalt cuz. Deci e vorba de 2 cereri consecutive care se referă la cele 2 cuzuri consecutive. Avem o plângere prealabilă împotriva procesului verbal al ședinței extraordinare din 19/12/2023, publicat în 21/12/2023, care se referă la ședința extraordinară din care a fost aprobată în ședința extraordinară din 27/12. Obiectul plângerii prealabile este hotărârea de Consiliul Local 56, 57 și 58 și se solicită revocarea acestora datorită nerespectării procedurilor, nerespectarea caracterului de maximă urgență, nerespectarea prevederilor articolul 74, nerespectarea caracterului public al dezbaterilor, neasigurarea caracterului public al ședinței în Consiliul Local Corbeanca din data de 29/11/2023, cât e vorba de acea ședință suspendată. Nu mă înșel. Am luat pentru aceste revocări este nevoie de votul dumneavoastră. O să pregătim un proiect de hotărâre privind revocarea și o să votați la vot. Avem aici o cerere de a domnului Ene Constantin, cel care are contract de închiriere pentru construcția de lângă primărie, unde funcționează și ne solicită să prelungirea contractului. Da. Trebuie să spunem că nu avem unde să ne desfășurăm activitatea până când un alt sediu. Bun, eu o să vă citesc articolul 1. Se aprobă închirierea construcției deținută de Ene Constantin situată în strada primăriei numărul 29, sat Corbeanca, Comuna Corbeanca, județul Ilfov, având regimul de înălțime P+M și o suprafață de 210 metri pătrați pe o perioadă de 5 ani, la prețul de 6.000 de lei pe lună. Nu sunt modificări ale prețului. Chiar și dacă ne solicită închirierea, prelungirea prin act național a celor 5 ani, noi să introducem un aliniat că în orice moment vom putea, dacă avem disponibilitate de spațiu, așa că dacă este o cerere pe care puteți să o supuneți votului, să o supuneți votului astăzi. Da, o supun. Pot să cer și o lămurire cât primește primăria Corbeanca pentru 1000 de metri închiriată la Prag de Orec? Nu. Păi, vă spun la 6.000 de lei pe lună pentru 210 metri pătrați, cam cât ar trebui să primească primăria Corbeanca care deverse de la... Acestea sunt chestiuni pe care le reglementați dumneavoastră. Da, știm cu toții că, din păcate, pentru tot acest spațiu care, din câte știu eu, la care depășește 1000 de metri pătrați, primim o sumă similară.
Evident că nu este echitabil acest lucru, dacă și comisia pe care am avut-o ca Consiliul Local a semnalat aceste chestiuni, viceprimarul ar fi trebuit, cu atribuții de primar, ar fi trebuit să meargă mai departe spre soluționarea problemei, de altfel chiar aici, în Consiliul Local, am decis să mergem, să ne îndreptăm către un mediator, astfel încât să evităm situația în care ajungem într-un proces care s-ar putea întinde pe mai mulți ani și să căutăm o rezolvare amiabilă. Din păcate, viceprimarul nu este aici, e absent, nu este o noutate pentru nimeni și nu avem un răspuns să știm care este stadiul acestui demers. Să formase o comisie pentru cardiorec. Da, s-a format o comisie. Da, sunt 3 consilieri care au format o comisie să discute cu... Au fost 5 consilieri. Comisia a prezentat raportul, atât în cadrul Consiliului Local, cât și pe grupul pe care avem pe WhatsApp. Rezultatele acelui raport nu au fost implementate. Deci nu avem ce să comentăm mai mult. Precizat și în procesul verbal al ședinței, cred că e o sumă în comparație cu ce primește primăria pentru o redevență, pentru un sediu mult mai mare. Facem mențiunea asta, însă este o cheltuială. Nu pot să spun că este cumpătată a banului public. E o nevoie, într-adevăr, avem nevoie să... Pe de altă parte, e o realitate că nu au unde să funcționeze. Păi haideți să mutăm primăria în cardiorec, mutăm cardiorecul la primărie și rezolvăm problema. Haideți să supun la vot adoptarea acestui proiect de hotărâre pentru închirierea acestui spațiu. Pentru semnarea unui act adițional. Unui act adițional, da. Prelungirea prin act adițional, da? Nu se schimbă valoarea, înțeleg că da, așa și face mențiune, nu se schimbă valoarea, iar perioada de timp este de 5 ani. Cu mențiunea că se introduce o clauză în care, după ce o să facă domnul viceprimar sediul de la noua primărie, până în alegere, am înțeles, o să putem să funcționăm acolo. Păi la doamnă veniți dumneavoastră, domnul președinte. Vă ajut eu dacă nu vreți. Bun, deci supun la vot cine este pentru prelungirea aceasta. Totuși, cetățenii sunt foarte curioși să afle cât s-a amortizat investiția primăriei. Domnul... Mă abțin. Ok. Cine se abține? Nici atunci n-am fost de acord când am încheiat contractul prima dată. Desemnați pe cineva din rândul dumneavoastră să se semneze național sau... Da, desemnăm și-a recuperat 1000. Desemnați pe viceprimar? În 20 de ani. Desemnăm viceprimar. Aveați posibilitatea să și... Eu nu pot să-ți dau informații, dar le pot da colegii de acolo. Desemnează viceprimarul pentru semnarea în condițiile aprobate a actului adițional. Da, e viceprimar. Acum, dragul vicele... Da. Mai avem aici, am primit în 22 o solicitare și se referă la Consiliul Local, în care ne cheamă în judecată unul dintre cei care peste terenul care am trecut cu asfaltul și este de datoria mea să vă pun la dispoziție ceea de chemare în judecată. Bun, este vorba de Societatea Civilă Profesională, pe Jurotarul și Asociații. Pentru Marin Aurel. Îl reprezintă pe domnul Marin Aurel. Cred că, dacă să mă corectați dacă greșesc, cred că este vorba de acele drumuri care s-au asfaltat în câmp cu încălcarea limitelor de teren ale proprietarilor care se învecinează cu respectivul drum. M-am luat la cunoștință, rugămintea mea este dacă se poate să păstrăm asta sau mișunea la comisie. Da, se transmite la comisie, a plecat o întrebare legată de partea aceasta, că vreau să clarificați dacă Consiliul Local dispune de apărător, respectiv dacă există la acest moment un contract cu un cabinet de avocatură care să reprezinte interesele. Există în acest moment și un act adițional. Domnul viceprimar ar dori înlocuirea avocatului care a reprezentat până acum interesele Consiliului Local și ale
Oate Corbeanca. Se cunoaște numele? Iertați-mă că vă întreb. Dacă asta este dorită, noi poate să... Și câte procese au fost câștigate? Până la data când se aprobă bugetul, din păcate nu putem face alte cheltuieli. S-a solicitat de către Compartimentul Achiziții încheierea unui act adițional pe care în prezent încă nu l-a semnat. Cum îl cheamă pe domnul avocat? Tănase Bogdan. Actual. Da. Și cu cine dorește să... Nu știm cu cine dorește. O să facă o procedură. O să vină în fața dumneavoastră cu un proiect de hotărâre privind asigurarea de servicii de consultanță juridică și reprezentare. Este nevoie în continuare. Interesul nostru este să nu blocheze, adică putem pierde prin reprezentare. La oamenii care nu beneficiază de teren au dreptate. Primăria a turnat asfalt pe terenul lor. Dacă au dreptate, de ce ar trebui să mai ajungă în instanță? Păi da, așa s-a întâmplat. Primăria a turnat. Domnul administrator al Comunei Corbeanca, să știți că ne vom asigura că cei care au greșit vor răspunde. Stați fără grijă. Avem încă o cerere... Dar nu e numai un caz, sunt 50 de cazuri în Corbeanca așa. În de față sunt doar două cereri de chemare în judecată a domnului acela general care a venit în fața noastră și a lui Marina Aurel, care sunt în situație similară. Bun, o să trec mai departe. E vorba de o cerere adresată Consiliului Local al Comunei Corbeanca. Subsemnatul Buzică Octavian, domiciliat în Snagov, pe strada Crizantemelor numărul 9, administrator al SC Octana Event SRL, cu sediul în Snagov. Vă rog să aprobați amplasarea pe domeniul public a unei remoși comerciale în zona Parcului Corbeanca, zona localităților de parcare, în care parcul desfășurarea activităților comerciale în regim ambulant, ce presupune cu preponderență vânzare de băuturi, băutare, cafea, dulciuri și jucării. Activitatea comercială se va desfășura în remontul comercial deținut de compania noastră, dă numerele de identificare, vă facem rost cu faptul că la comercială dispune de motor electric și vă rugăm să ne sprijiniți în asigurarea utilităților necesare. Ok, aveți întrebări aici sau vreți să supun la vot? Deci este un om din Snagov care vrea să pună... că noi... Unde stadion? La intrarea stadionului. A mai fost o licitare odată făcută. A fost în Geopark. La parc este... Stadion, scuze. La parc, e parc. La parc. Noi am spus că ar trebui să aibă, din punct de vedere al regulamentului de organism, un certificat și o autoritate de amplasare. Noi lui refuză să facă lucrul ăsta. Vrea doar să ocupe domeniul public în baza acelui acord. Dar acel acord de ocupare a domeniului public este pentru tarabă provizorie și... Da. Așa, domeniul public, domnul o să supun la vot, o secundă, o să supun la vot, dragi consilieri, un pic atenție că terminăm acuși. O să supun la vot această solicitare. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Cine se abține? Eu mă abțin. Era pentru ce? Pentru Snagov, da. Ești pentru? Ok, deci un vot pentru, 5 voturi împotrivă și restul abțin. O să facem răspuns că cererea mai este aprobată. Da. Mai este prezent în sală doamna de la Sunetul Muzicii. Da. Sau un corul, ceva. Corul de copii. Scuze, corul, așa. Bună ziua! În primul rând, Sunetul Muzicii a luat în ființă în 1996 la inițiativa familiei Țânțăreanu. În ultimul an al mandatului domnului primar Dumitru a fost preluat de primărie, deci am fost susținut de familia Țânțăreanu și apoi, evident că nu puteam să fim pe capul cuiva, le mulțumim, sunt alături de noi în continuare la toate evenimentele, deși ne permit intrarea pe teritoriul dumnealor, facem filmări acolo, videoclipuri, suntem primiți cu dragoste. Am fost preluați de primărie prin domnul primar Dumitru, apoi continuarea, am fost susținuți de domnul primar Anton Valeriu, așa,
Până în prezent. Există noutăți față de ce ne-ați expus la ședința precedentă? N-am reușit să prelungesc contractul, pentru că probabil am văzut că sunteți foarte ocupați și presați de multe probleme urgente și n-am reușit să știu ce se întâmplă cu banii din urmă. Pentru prelungirea contractului este nevoie de proiect de hotărâre. Viceprimarul trebuie să inițieze un astfel de proiect de hotărâre. Urmând ca, de îndată ce este adoptat respectivul proiect de hotărâre, să prevedem banii în bugetul local pentru noul. Ca să nu e vorba de prelungire, pentru că contractul a expirat și noi mai putem face o prelungire la un document expirat și încheierea unui nou contract. Consiliul Local și-a arătat responsabilitatea de a încheia cu dumneavoastră un contract și pentru recuperarea diferenței, pierdute pentru lunile în care nu s-a... Însă, într-adevăr, proiectul hotărârii trebuie să fie inițiat de viceprimar și nu numai. El e ordonator de credite. Ideea care este... Cum procedez eu, nu știu la ce ușă să bat să... Păi la ușa dânsului, să vă explic de ce. Au existat hotărâri de Consiliul Local care nu s-au făcut cu inițierea domnului Snagoveanu. De îndată ce nu se fac cu inițierea dânsului, probabilitatea care să fie puse în practică este nulă. De altfel, eu am dat citire astăzi unor hotărâri de Consiliul Local pe care noi le-am inițiat și pe care el nu le-a executat. Deci sfatul meu este să vă adresați lui și să insistați ca el să fie inițiatorul unui astfel de proiect de hotărâre în care să prevadă acest nou acord. Bineînțeles, sumele necesare vor fi adoptate prin hotărâre de Consiliul Local. Iar banii care sunt în baza contractului... Aceea trebuie să fie în baza contractului. Sunt niște sume restante de plată. Nu se găsesc autele. Da. Dar trebuie insistat la el, el este ordonator de credite, adică el decide unde se duc banii. Dar dacă îmi permiteți, o majoritate din cadrul Consiliului Local, deci câțiva consilieri care ar putea să vină în sprijinul doamnei, până la urmă, e ceva un proiect bun pentru copiii din Corbeanca, ar putea iniția un proiect de hotărâre de Consiliul Local, pentru a continua totuși proiectul. Să nu așteptăm că domnul viceprimar de altfel ne lasă copiii să alești. Noi deja aici, în Consiliul Local, nu doar am făcut vorbire, noi am și votat acordul de principiu. Noi suntem de acord cu acest proiect. Dacă vreți, putem să inițiem și noi, însă, de facto, nu o să execute. Sfatul meu este să insistați la el, pentru că dacă noi venim cu acest proiect, o să spună că sunteți prietenă cu opoziția și nu o să-l execute. Asta e. Din păcate, la nivelul ăsta am ajuns. Noi nu facem politică. Păi, tocmai asta zic. Dăm pentru toată lumea. Și nu avem... Da, politicul vă plătește. Da, politicul ne plătește. Noi avem, deci noi am dat de principiu, Consiliul, majoritatea Consiliului Local sunt de acord. Să aduc acel proiect să vedem că și el este de acord, el fiind ordonatorul. Dacă noi, altfel, noi facem muncă voluntară. De fapt, facem de ani de zile aici. Am înțeles. Da, mulțumesc. Mai sunt și alți invitați. Domnul Androne, vreți să luați cuvântul? E susținătorul meu. Am văzut. Atunci o să mai spun două piste, deci nu prea mai sunt prea multe lucruri de spus, pentru că majoritatea colegilor domnului Guvern au plecat, mai este doar domnul Ghiță Ferenc. Țin doar să precizez că, nu știu, atitudinea dânsului este sfidătoare nu numai la adresa comunității, nu numai la adresa oamenilor care au susținut proiectul Casa Frusina, este sfidătoare chiar la organizația de partid în care face parte. Da? Deci țineți cont de chestia asta. Da? Este inadmisibil să poți să sfidești, să fii perfid cu un așa proiect, da? Și să nu-i dai mai departe continuitatea. Adică dânsul s-a angajat și întreaga primărie s-a angajat că își asumă niște obligații vis-a-vis de acest proiect, privind obținerea de autorizație de construcție. Deci construcția asta este ilegală. Cum poți să din așa ceva prin atitudinea domnului Snagoveanu, da? Cum poți să nu pui în practică o hotărâre de acord de parteneriat cu Consiliul Județean? Da? Deci costurile pentru obținerea autorizației au fost suportate de noi, trebuiau să fie suportate de primărie, nu de noi. Da? Noi vrem să ne recuperăm banii ăștia, pentru că nu e corect, nu e drept. Așa este, aveți toată susținerea asta în continuare, de altfel. În plus, mai trebuiau niște
lucrări făcute acolo pentru punerea în siguranță a construcției. Avizul de la Transgaz a venit? Eu cred că a venit. Păi eu nu cred că a venit, am întrebat. Nu s-a aliniat mi s-a răspuns. Eu sunt consilier. Nu, dar vă spun ca să luați aminte de pe cine sprijiniți și cu cine mergeți mai departe. Sprijin pe cine vreau, domnule. Da, felicitări. Felicitări, aveți acest Nu vreți să mă votați, vă mulțumesc. Dar nu e vorba de asta, este vorba că istoria nu va ierta. Istoria va ține cont, da? Și e bine să fiți așa cum bate vântul. Părerea mea, nu știu, faceți ce vreți mai departe. Nu, eu strec, nu mă dau cum bate vântul. Ok. Vă rog frumos, doar un minut de la domnul viceprimar. Pe domnul viceprimar. Și așa vă rog, Mulțumim? Mă scriu la altă parte. Poate ieșim din acest doliu. Bunei Corbeanca, poate ieșim mai Vreau să vă mai fac cunoștință o informație. S-a lansat astăzi, într-adevăr, concursul pentru ocuparea unui post de polițist local prin plecarea, vacantarea, prin plecarea în transfer a unui alt coleg de la Poliția Locală, rămând din ce în ce mai puțin. Termenul este 19 sau 21 martie, că era și unul de auditor intern, pe care, deși l-am propus, viceprimar nu vrea să-l aprobe, că vrea să vină cu o hotărâre să achesăm la nu știu ce organizație a auditorilor. Noi avem obligația totuși să scoate posturile vacante de auditor. Chiar dacă nu se ocupă, este în directiva mai mult decât atât, noi am o organigramă în care este clar prevăzut postul de auditor. DPO există? Ce înseamnă? DPO pentru protecția datelor. Orice intrant este obligat să aibă un DPO. Fiecare funcționar a fost instruit, deci la primarul Nu există. Trebuie să fie cineva care să aibă funcție de DPO. Și de ce întreb? Pentru că noi la școală avem nevoie de niște informații de la un DPO, iar primăria trebuie dar să să știți că din punct de vedere legal, orice instituție publică este obligată să aibă DPO, inclusiv școala este obligată să aibă DPO. Doar că școala aparține primăriei și nu contează, școala are cod fiscal. Puteți să desemnați din rândul dumneavoastră. Exact, școala poate să, trebuie să aibă DPO. O să cerem. În următoarea ședință de Consiliul O să cerem. Da, mai e o intenție și frică. Nu știu care mai credeam că plecăm. Dacă nu vă există, ar trebui să mă ascultați. Vă rog, da. Se poate sau nu? Se poate, sigur. Așa, și problemele mai vechi sunt la atât către Consiliu, cât și către primar, viceprimar și așa mai departe, deci către o altă organă. Sebi, să spun că sunt niște terenuri aparținând UAT-ului care sunt reținute în mod medieval, spune că nu țânțăream. Mai sunt și altele probabil. Haideți să vedem ce are venit să facă UAT Corbeanca pentru a-și recupera acele terenuri, care nu sunt nici puține și în care s-a investit din banii primăriei. Da? Eu am mai obținut dovezi, sunt niște drumuri existente de 50 de ani, unele poate chiar mai mult. Să vedem de ce sunt închise circulației publice, de ce sunt știute de multă lume ca fiind ale domnului Țânțăreanu, ele legal azi sunt ale Comunei Corbeanca. Și ce aveți de gând să faceți dumneavoastră ca și Consiliul? Există în curs de cercetare o plângere penală la DNA cu privire la Paradisul Verde și la aceste drumuri. Au solicitat documente și noi am pus la dispoziție toate documentele pe care le-am avut. Nu știm la DNA de la cine este făcută plângerea. Noi ne-am conformat și am depus au cetățean responsabil. Au cetățean responsabil, da. Și noi am depus toate documentele și asta sunt de ceilalți care conduc comuna și sunt... Domnul secretar, nu se poate implica Consiliul Local în acea... E singura instituție funcțională în acea comisie privind PUG-ul, noul PUG. Păi e numită prin dispoziție de primar. Nu, Consiliul Local să fie implicat. Consiliul Local poate fi implicat activ doar prin consultarea rapoartelor comisiei nominalizate prin dispoziția primarului. Noi ne-am întâlnit, cel puțin că și eu fac parte din comisia asta, de vreo 2-3 ori. Eu nu v-am spus și chiar dacă rămâne imprimat, este că în comisie acei arhitecți care se ocupă de noul PUG, eu cred că fac interesele unor latifundiare
și nu reprezintă viziunea administrației locale, motiv pentru care va merge foarte greu. Cel puțin până în septembrie, nu știu dacă vom pune mâna pe niște plașe de reglementare pe care să le aducem în Consiliul Local, să le vadă. Viziunea nu este a noastră. Eu așa am impresia în comisie și am... Dar măsurătorile, domnul... Măsurătorile continuă. Nu, dar măsurătorile ce s-au făcut acum sunt publice. Cadastrul general, vă pot spune că am reușit să-l convingem pe domnul viceprimar să îndelege atribuțiile pentru semnarea dispoziției cu privire la informațiile din sectorul 4 și 10 care au fost măsurate ca OCP-ul să facă verificările și să venim în fața Consiliului Local cu aceste două sectoare măsurate, deși s-a explicat foarte corect ce măsurători s-au făcut și care sunt problemele, să trecem în etapa de afișare și de a sta de vorbă cu oamenii care sunt afectați sau care nu sunt afectați. A refuzat, efectiv, m-am rugat de dumnealui, a semnat dispoziția prin care îmi delegă mie atribuțiile. Eu am semnat, am dus la OCP, așteptăm măsurătorile și confirmarea măsurătorilor. Astăzi înțeleg, pentru că am văzut în expunerea de motive că nu s-a achitat până acum, într-adevăr. Astăzi mi-a adus chiar la cunoștință că s-a achitat Geomatics-ul. Astăzi. Ce era de plată? Ce era de plată pentru anul trecut. Și Geomatics a spus că așteaptă în februarie o nouă comandă pentru a demara și celelalte. Da, dar până acum ce este, sunt publice sau așteptăm? Nu sunt publice. Nu sunt publice. Trebuie să vină informațiile, măsurătorile care au fost făcute pe cele două sectoare, înainte de a fi făcute publice, merg în verificare la OCPI care are baza de date. Da. Imediat cum primim aceste informații care au fost verificate, avem obligația să le publicăm în termen de 60 de zile, pentru asta 60 de zile. Pentru o comandă nouă este nevoie de proiect de hotărâre sau de un vot de principiu în Consiliul Local? Știu că ați agreat ca... Am agreat până acum doar vot de principiu, în sensul că... Nu, conform contractului, acea a doua comandă trebuie să o dea ordonatorul principal de credite și pentru asta trebuie să fie bani în buget. Bun. Da, o secundă, din ce știu eu, la plată, sectoarele pe care noi de acum le dăm în comandă, intră în 2025. Și asta e în avantajul nostru, pentru că OCPI a majorat contribuția lor cu 30%. Cu alte cuvinte, ei o să contribuie mai mult decât primăria la aceste măsurători. La achitarea măsurătorilor. Da. O să revin un pic, dacă nu vă supărați, și dacă vă supărați tot revin. Ce are de gândul ATU să facă în privința proprietăților pe care le dețin în acest moment, efectiv, legal și ilegal sunt... Ar trebui să pornim de la inventariere, domnul Caravan. Da, domnul secretar, după cum știți, sunteți dați în judecată pentru lipsa inventară. Am văzut, da, pentru informații. Așa, o să vedem ce se va întâmpla. Da. Caracter public. Pentru a vă face cunoscut cum ne apărăm noi proprietatea publică sau privată a comunei, ar trebui să pornim de la inventar. Inventarul nu există, nu ce facem. E vina mea că eu am să Eu nu sunt reprezentantul în preambulul ședinței. Sunt secretar, nu amestecăm lucrurile. Nu amestecăm, bineînțeles, da? Da, data viitoare când mai prindem viceprimarul absent. Da, v-aș recomanda să pregătească un raport pentru Consiliul Local cu privire, în principal, la prima etapă de măsurători și cu confirmarea datelor de către OCPI și, doi, să vă spună care ar fi sumele prevăzute pentru exercițiul bugetar 2024. Da. Practic, anul ăsta a intrat la plată restul sectoarelor care au fost... De ce nu intrați, de ce nu aplicați legea existentă și nu vă dobândiți proprietățile, le luați în administrare? Unde este administratorul, că nu-l văd aici? Noi am consemnat că a părăsit sala de ședință. Așa, bine, întotdeauna fuge și dânsul, și vicele, și fostul primar, și când o să vină... Și eu aș fugi, dar nu pot să fug. Probabil, nu știu.
Nu mai știu, nu știu, mai fi. Ultimul stinge lumina. Da. Problema este că, nu știu, mi se pare o glumă proastă ceea ce se întâmplă în această comună la unul. Nu știu, mi se pare noastră. Ce nu cereți o expertiză de la stradă, zona respectivă, ca să vedem ce s-a mai întâmplat și cu restul, care nu sunt în acest moment ca la stradă. Și nu sunt deținut în mod legal de comun. Da, o expertiză extrajudiciară. Niște documente au început să apară și de la OCPI, și prima dată că nu există documente asupra acelei zone. Domnul secretar, că Crișan a început? Crișan, în drept, în fapt, niște arhitecți tineri care sunt prin București, care probabil au dat sfoară în țară prin lumea imobiliară cine are terenuri foarte multe în Corbean, ca să vină și la noi să ne spună cum ar vrea să fie viziunea din viziunea latifundiarilor. Nu de atât, m-am prea bine cu el când l-a făcut atunci. Da, dar din păcate era un grup cu altul. Da. Și el ne-a lucrat. Cam asta este. El a lucrat care se ceapă. Până ce știi. Și noi rămânem și eu, dacă nu mai sunt mulțumesc. Declar închisă ședința, vă mulțumesc frumos.